uite, bă. Ia uite, bă, ce e aici și eu, e. Băi. Cred că cineva le-a dat să mănânci. Te-ai dat să mănânce, mă, dar toți? Nu, le-am dat să mă mănânce pe mine. Au sărit la tine? Îți dai seama, dar la tine n-au sărit? Au sărit pe mine. Au făcut drețe. Ceva frumos. Salut, Marius! Ho, ho, ho! Bun venit la garaj de Moș Nicolae. Da, da, da. Ho, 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 Merry Christmas! Ce faci? Ai ajuns de mult? Nu, de vreo 10 minute. Să rămână că mi-ai luat și mie de băut. Bă, partea bună este de troacă nu a căzut. Asta e partea bună. Yes. Și azi o să ne batem capul să vedem cum facem să fie bine. Deci mai trebuia să scoatem un brațul ăsta, Da, da, da. să cadă diferențialul și până o să ne ocupăm. Ăla este scos deja, l-am scos din șuruburi, dar trebuie împins. Da, da, da. Când o să-l împingem, părerea mea este în felul următor, ca să punem diful înapoi sus. De ce? Să-l prindem înapoi în două șuruburi. Ca să putem să scoatem planetarele? Să scoatem planetarele. Îți garantez, bag mâna în foc până la cod, că în poziția asta nu putem să scoatem planetarele. Auzi, dar nu... Nici din partea cealaltă, unde sunt șuruburile? Acum că avem ustensilele care trebuie? Da, teoretic. Vali ne-a lăsat aseară un comentariu la filmuleț și a zis că merg scoase, dar trebuie bibilite bine. Ce? Șuruburile la planetare și chestii de genul. Ai văzut că pe față au ieșit cu torx. Ideea e că nu aveam spline-urile respective, dar pe față am mers cu torxul de 50. De spate n-am mers. Acum avem... Haideți să încercăm prima oară să scoatem planetarele, părerea mea, din diferențial și atunci o să iasă ușor și din roată. Da, da, teoretic, da, o să fie un pic dificil, dar maybe. Încercăm. Yeah! Is the sound. Da, auzi? Hai să facem altceva. Yes. Eu o să pun asta undeva și vreau să mă apuc să aranjăm un pic, că e dezastru și pe urmă nu le găsim. Ce zici? Facem 10 minute chestia asta? Vreau să-mi trag și eu salopeta cu mine. Ok. Și... Let's do it! Update. Am dat diferențialul, de fapt, toată puntea, aproape. Doar că sunt blocate planetarele. Asta înseamnă că încă nu putem să dăm 100% totul jos. Nu vreau să iasă planetarea de aici, deși am ridicat să stea drept. Am avut o problemă, mașina s-a mișcat de pe capre. Așa că ne-am ocupat și de asta. Am pus-o înapoi. Cam asta este update-ul. Acum ne chinuim să găsim o soluție pentru că nu avem cheia pentru suspensii. Trebuie să desfacem ca să le ducem la refăcut, recondiționat. Hai. A mers.
Am făcut poza de Instagram, nu știu, nu m-am uitat, dar a fost amuzant că am pus timerul, am pus camera acolo. După care aveam 10 secunde să ajung la mașină, am început să număr ca să ne dăm seama când face poză, iar noi am făcut liniște totală, poate spune ceva în poză. Să nu fie un fel de gif cu sunet. Oh, Doamne, cât de amuzant. Am reușit să desfacem. O piuliță să slăbim, da, mamă, să fapt și aia mai pot nici să vorbesc. Așa că mai avem unul aici. Revenim la diferențial între timp. Poți să vedem dacă și-a făcut efectul penetrantul, VDO40. Mai dăm niște ciocane. Mergem la ciucane. Revenim. Back to the ciocane. Back to the ciucane, exact. Ce-ai făcut, Mandy, mă? Ai stricat o planetă, am scos-o. Este? Jos cu tine. Jos cu tine și godie. O planetară out, one more to go. Am penetrat-o bine. Bă, aparent video ăla face treabă. Să le dea Dumnezeu sănătate. Ia Dumnezeu sănătate. Și măicuța Dumnezeu. Da, Vali, știu că nu este bine să bați așa în capătul de planetară, dar nu mai am răbdare. Măcar mie. O să nască. Cine? Estreiul. Mă speriați, nu știa despre cine e vorba. Iată-l cum iese, îi se vede capul. It's a boy. His name is Haldex. Prindă-l de partea altă, dacă poți, și nu mă... Că acum o să pot să mă ocup aici. Bravo, dragilor. Să fie primit. Finally, it is out. Ăsta s-a numit Haldex Captivus. Indeed. Indeed. Da? 2 days later, the Haldex is out. Nimeni nu credea. Bă, sunt în stare destul de bună bucșile de la Ponte. Am văzut de când am dropat-o. Nu mă așteptam. Dar nu știu de ce filmez doar Haldex, în loc să, bine, Rear Diff, în loc să pun și niște oameni pe film. Dă-i încolo de oameni. Ia să vedem dacă punem asta jos. Acum dacă vrei, putem să închidem, că nu mai vorbim. Deci, partea bună e că Blocatul picătrierii, unde e? Uite aici. pare că diferențialul e întreg. Asta înseamnă că Și asta are și planetara pe mult mai ușor. Ceva e blocat trierul ăla. Nu, dacă pot să scot plăcutele de pe disc. Nu pot să învârt în pula mea discul cu rangla, cad dracu. arată ce ai făcut. Le păstrezi tu pentru la garaj, dar dacă le păstrezi pentru la garaj, o să te aduci mai bine. Nu este alt diferențial, ăsta este cel care a fost pe strelul tău și este jos. Deci is good. A ieșit șurubul de la șurubul de umplere pentru grup spate. O să-l desfacem și pe ăla de jos, să scoatem ce e în el. Băgăm niște spray de frâne, să se curețe bine tot ce e în interior. Îl băltucuim un pic. Și aia e. Uite, ulei e că... Stai că mai avem Ulei unul de este stricat compromis. în planetară. De stricat pe triei pe spate. Da, da. Dar la finalul filmului trebuie să zici, la finalul filmării trebuie să zicem. Deci am scos noi grupul.
Pentru că era un interior blocat. Da, adevărul e că... Din păcate. Cum să repari un interior blocat? Primul pas. Desfaci toate brațele. Al doilea pas. Pasul 2, cade mașina de pe cric. Pasul 3, cade grupul de pe mașină. Pasul 4, descoperi că e un interior blocat. Partea bună e că vopsim și noi facem frumos aici, tot. Am reușit cu băieții să desfacem amortizoarele față, să le ducem la refăcut, să vedem dacă merită sau nu. Dacă merită sau trecut de Technics. Luăm un KV Competition. Da. Vindem mașină și luăm cap pe competition. Acum pune înapoi portretrierul. Ia zi Bogdane, la tine ce s-a întâmplat să facem și noi o? Că Este blocat un pistonaj și sistemul acesta minunat de la Audi, în care culisa, practic, portetrierul se prinde pe mașină, ca de fiecare dată când vrei să desfaci un șurub și să ții o contră, trebuie să pui portetrierul de jos, portetrierul, pui portetrierul de jos, portetrierul, mai scoți un șurub. Acum pun iar la loc portetrierul. deci toată problema pentru care am desfăcut noi diferențialul și astea, toate astea, e pentru că s-a blocat Pistonaj. pistonajul. Ceea ce am avut dreptate de la bun început, de când am plecat din vulcanizare, când am zis Frânele. că... Da. Ca zi de frâne. Da, da. Dar n-aveam cum să știm. A fost, nu e neapărat de frâne, e de... Diferențial Ceva pentru că... au greșit ăia. Când ți-au montat. Da, na, pui mei. Deci pistonajul e E țiplă. țiplă. Doar era desfiletat Da, la maxim. la maxim. Și atunci el nu putea să intre înapoi și îl ținea blocat. Să intre înapoi. Nu mai avea loc să intre înapoi. Era tija lui maximă, lungimea maximă a tijei. Dar nici nu aveam cum să ne dăm seama. No, până nu-l dădeai jos de unde dracu era să știu eu că vine pistonașul ăla. Și când a ieșit nu mă așteptam, dacă nu vedeam filetul ăla nu-mi dădeam seama. Căcat, nu-s mecanic să fi văzut 15 miliarde de feluri. Mai ales că vezi o planetară care învârte și una care e moartă. Da. Și aia se învârte în gol acum, vezi? El acum e împins la maxim și oricât aș roti, se învârte El cu nu se tija mai aia, mișcă. da. Perfect. Păi Da. înseamnă că ăla e capăt. Așa trebuie lăsată. Culisantele și restul sunt ok? Burduful ai zis că e ok. Burduful e ok, da, da, culisantele sunt ok, merg cu mâna. Păi ce ai făcut, Bogdan? Mai avem Ai reparat ăla? S-a reparat, s-a făcut. Mai avem oricum, mai avem tot 2-3 mm de reglaj, că l-am scos eu un pic în afară, că era băgat maxim de înăuntru și atingea plăcuța mai întâi burduful și după aia... Păi acum, mai mult ca sigur că o să trebuiască făcut și tot făcut. Păi da, asta le putem regla ulterior.